părinți, bunici și copii la vernisajul expoziției copiilor, unde noi, împreună cu copiii dumneavoastră, copiii noștri, am lucrat și aici se văd roadele muncii lor. Vreau să vă urez un bun venit și sper să vă bucure lucrările lor. Avem lucrări și de ale copilașilor cu probleme speciale și nevoi speciale. Mă bucur că au fost alături de noi, mă bucur că sunteți și dumneavoastră alături de noi și împreună cu vicepreședintele Asociației Artiștilor Plastici Câmpia Tuții, Tudor Călin Cioca, doresc să vă dorim să vă scoatem puțin din obișnuit, din cotidian și preț de o oră să intrăm în universul copilăriei și să ne bucurăm de ceea ce au știut ei să facă cu mânuțele lor și de ceea ce ne vor încânta auzul și sufletele. Vă mulțumesc și în premieră vă prezint pe Daciana Constantia, care este o prezență frecventă la activitățile noastre și căreia îi mulțumim. Ea a fost ieri la un concurs la Târgu Mureș, Friends Forever, unde a obținut trofeul pentru interpretare. Și o să-i cedez microfonul. Bună ziua! Această lume din prima zi, cu dreptul de a trăi. Dar sunt multe vieți ce prea devreme se pierd, lăsând în urma lor un ocean de dor. Când se desparte de pământ un suflet de copil, se frânge și în cer un înger al fragil. Și pe lume vor cădea lacrima din ochi stea, când odată și copil și înger pot zbura. Toți avem un vis și o speranță și ne dorim să le împlinim. Dați copiilor dreptul la viață, să poată crede în șansa lor de viitor. Când se desparte de pământ un suflet de copil, se frânge și în cer un înger al fragil. Și pe lume vor cădea lacrima din ochi stea, când odată și copil și înger pot zbura. Se frânge și în cer un înger al fragil. Și pe lume vor cădea lacrima din ochi stea, când odată și copil și înger pot zbura. Când odată și copil și înger pot zbura. Când odată și copil și înger pot zbura.
stele de argint și fulgi de zăpadă se așează încet pe case, pe stradă, cu toate cafe, bănuși și fundare și frig în oraș. În noi este soare, fluturi de zăpadă, iar încep să cadă, se transformă în stele peste genele mele. Fluturi de zăpadă, zboară din pe stradă, lumea întreagă partea este o tristă poveste. Copiii privesc cu nasul în fereastră, cu minge domă